Bun, hai să vedem ce s-a dat la BAC în iunie 2022. Păi la unul e super simplu, trebuie să aducem doar la același numitor. Mie tot timpul îmi place să fac paranteza, să încep cu paranteza. Și atunci, dacă am două numere adunate, vreau să le aduc la același numitor, ca ele să se adune. Deci pe ăsta o să-l amplific cu 3, ca să aibă numitorul 3. Bun, acum ce fac? Când fac adunarea, o să se adune doar astea două de sus. Numitorul o să rămână la fel. Ăsta rămâne tot timpul neschimbat. Nu te atingi de partea de jos, doar de partea de sus. Și atunci, o să fie 5 minus 3 ori 4 pe 3. Și vedem fain frumos, știm că se simplifică pe diagonală. O să ne rămână 5 minus 1 ori 4, care este 5 minus 4, care într-adevăr este 1, deci 1 egal cu 1 adevărat. Hai să vedem și funcția asta cum se face, super, super grea. Ne spune că f de a egal cu 2 și îl cere pe a. Aici 90% dintre elevi se încurcă și fac f de 2 și înlocuiesc cumva pe a cu 2. Dar nu trebuie să facem f de 2, trebuie să facem f de a. De ce? Păi, uite, f de 1 cât ar fi venit? 1 minus 4, adică minus 3. F de 2 cât ar fi venit? 2 minus 4, adică minus 2. Deci f de a o să fie, în locul lui x îl punem pe a minus 4. Și deja ne spune cu cine e egal. A minus 4 egal cu 2. Și după ce îl trecem pe ăsta în partea cealaltă cu semn schimbat, o să avem că a egal cu 6. Bun, hai să rezolvăm și radicalul ăsta. Ne spune că 4x plus 2 sub radical egal cu 2. Păi, cum ne scăpăm de radical? Când aducem la puterea a doua. Și atunci, atenție mare că aici aduci și în stânga la a doua și în dreapta la a doua. Bun, am adus la a doua și vedem că fain frumos ne auzim. Radicalul se duce cu puterea. Și o să ne rămână 4x plus 2 egal cu 4. Îl trecem pe ăsta în partea cealaltă cu semn schimbat. 4x egal cu 2. Și în momentul în care împărțim la 4 să avem că x egal cu 2 pe 4. Simplificăm cu 2 că așa e frumos, că pentru că vrem să rezolvăm cât mai elegant cu putință, adică x egal cu 1 pe 2. Dar tu dacă îți faci doar rezolvarea asta o să ai doar 0,3 puncte. Hai să luăm și pe restul 0,2. Adică condițiile de existență. Aici e super simplu de reținut, e că tot ce ai sub radical trebuie să fie mai mare sau egal ca 0. Și atunci, 4x plus 2 mai mare sau egal ca 0. Deci, la fel cum am făcut aici, x-ul mai mare sau egal decât minus 1 pe 2. Bun, la 4 vedem că avem un produs care costă 90 de lei și ne cere prețul după scumpire cu 10%. Hai să vedem. Păi, tot timpul când avem așa, primul lucru pe care îl faci este să zici cine e x-ul. X-ul e prețul după scumpire. Și atunci, dacă avem scumpire cu 10%, o să fie 90 plus 10% din 90, nu? Egal cu x, adică egal cu prețul după scumpire. Procentul știm că este supra 100 și acum mai pică din zerouri. Ne auzim și putem și așa, ne auzim. Și cât ne rămâne? 90 plus 1 pe 1 ori 9, care o să fie 90 plus 9, egal cu x, adică x-ul nostru este 99. Și aici neapărat să scrii și în cuvinte pentru redactare. Bun, hai să vedem și la 5, avem doar de calculat mijlocul lui AB. Super, super lejer. Asta e formula. Dacă avem că M e mijlocul lui AB, XM o să fie XA plus XB pe 2 și YM o să fie YA plus YB pe 2. Am scris aici fiecare care X și care Y este, adică încep cu X-ul și continui cu Y-ul, atâta tot. Bun, și atunci XM-ul, hai să locuim, o să fie cât? XA plus XB, adică 1 plus 5 pe 2 și YM o să fie 4 plus 0 pe 2. Care vedem fain frumos că o să ne dea 3 și 2, adică A-ul este 3 și B-ul este 2. Bun, la 6 super simplu avem de aplicat doar o singură formulă. Tot timpul când o să zică că un unghi este 30 de grade, trebuie să aplicăm șoc surpriză mare teorema de 30 de grade. Atenție că asta se aplică doar în triunghi dreptunghic. Da, la tehnologic am văzut că e super ok, că dacă pică triunghi o să fie dreptunghic. Bun. Care ce ne spune teorema de 30 de grade? Spune că latura opusă unghiului de 30 de grade, adică AB-ul, uite, vedem fain frumos că e opusă, da? Este jumătate din ipotenuză. Uite, vedem fain frumos că e opusă, da? Este jumătate din ipotenuză, adică jumătate din BC. Bun, și acum mai numai să înlocuim. 3 egal cu BC pe 2, pentru că știm cât e AB-ul. Acum ce fac? Amplific cu 2. O să am 6 pe 2 egal cu BC pe 2. Mă scap de numitor înmulțind cu el. Și 6 egal cu BC, adică BC egal cu 6. Aici mai puteai să faci și mezii cu extremii. Dacă voiai, eu am preferat să reduc la același numitor. Da. Deci, simplu, trebuie doar să știi teorema de 30.
Bun, și hai să vedem și locul 2 la cel mai ușor exercițiu din tot bacul. La 2 ani ne cere să arătăm că 1 compus cu 1 egal cu 11. Tot timpul o să ai așa. Și atunci, înlocuim pe... Adică 1 o să joace rolul lui X și 1 o să joace rolul lui Y. Și atunci, 1 compus cu 1 o să vină 1 plus 2 ori 1, pe lângă 1 plus 2 ori 1, plus 2. Bun, care va veni 3 ori 3 plus 2, care este 9 plus 2, adică 11 adevărat. Bun, hai și cu 2B-ul. Ne spune să-l aflăm pe X știind că X compus cu 0 egal cu 4. Păi la fel, X-ul joacă rolul lui X, 0 joacă rolul lui Y. Și doar înlocuim, cât o să fie X compus cu 0? Păi, X plus 2 ori 0, da? Pe lângă 0 plus 2X plus 2. Egal cu cine? Păi egal cu 4, că ne și zice. Bun, am înlocuit, l-am trecut pe 2 în partea cealaltă și vedem că o să avem X ori 2X egal cu 2. Știm că X ori X este X pătrat, adică 2X pătrat egal cu 2. Împart la 2 să-mi fac viața mai ușoară și X pătrat egal cu 1. Bun, acum cum fac? Cum ne scăpăm de putere? Păi, cu radical. Și atunci, repet, noi când punem radical, o să vină și în stânga, o să vină și în dreapta. Și atunci o să avem radical din X pătrat egal cu radical din 1, radicalul cu puterea ceaubau, adică X-ul este radical din 1. Și tot timpul când ai radical dintr-un număr, o să fie plus minus rezultatul. Să nu uiți de minusul ăsta, că e super important. De exemplu, dacă am fi avut radical din 9, răspunsurile ar fi fost X egal cu 3 și X egal cu minus 3. Bun, atât tot. Bun, hai să terminăm și cu subiectul 2. Ne spune să demonstrăm că X compus cu 1 pe X este mai mare ca 7. Bun, păi n-am făcut nimic, doar am înlocuit. La fel, ăsta joacă rolul lui X, ăsta joacă rolul lui Y. Și atunci, aici am desfăcut parantezele și văd că unele chestii se duc. Ia stai să fac să se evidențieze. X cu X o să se ducă și X cu X o să se ducă. Și cât ne rămâne? 1 plus 2x pătrat plus 2 pe x pătrat plus 4 mai mare ca 5. Păi, am făcut 1 plus 4 care este 5 și l-am trecut în partea cealaltă cu semn schimbat. O să avem doar 2x pătrat plus 2 pe x pătrat mai mare ca 0. Bun. L-am dat și pe 2 factor comun, am împărțit cu el că de ce nu. Atunci ne uităm, știm că orice număr la putere pară este cum? Mai mare ca 0. Bun. 1 pe x pătrat cum este? Păi iară mai mare ca 0. Și atunci te întrebe pe tine, dacă este mai mare ca 0, ce este mai mare ca 0? Nu înseamnă că asta trebuia să fie o acoladă. Suma lor este mai mare ca 0? Păi, ba da. Și asta a fost tot ce am avut de demonstrat. Bun, hai să începem subiectul 3 în forță, cu clasica derivată. Când nu avem fracție, o să scriem tot f de x-ul ăsta în paranteză derivat. După, luăm fiecare termen în parte derivat și după unde putem o să scoatem în față. Adică aici îl scoatem în față pe 2, aici pe 5, aici pe 10 și aici putem să zicem direct că 1 derivat este 0. Bun. Acum derivăm pur și simplu. Și cum știm că se aplică formula la x la 5-a derivat? O să fie 2 ori 5x la a 4-a, pentru că se scade o putere aici și puterea asta vine în față. După, plus 5 ori, la fel aici, 4x la a 3-a, minus, la fel și aici, 10 ori 3x la a 2-a. Care să ne dea 10x la a 4-a plus 20x la a 3-a minus 30x la a 2-a. Și acum doar îl dăm factor comun pe 10x pătrat și vedem că o să ne dea fix cât trebuie. Bun, la 1b trebuie doar să locuim în formulă. Hai să vedem. Când ne cere ecuația tangentei într-un punct, trebuie să știm formula asta. Neapărat, nu avem cum să o fentăm, trebuie să o știm. Și e fain că tot timpul o să ne-l dea pe x0. Adică vedem că în cazul nostru x0 este 0. Și atunci, o să locuim direct în formulă. O să vină y minus f de 0 egal cu f derivat de 0 pe lângă x minus 0, care, dacă mă întreb pe mine, arată un pic de tot mai omenește. Și atunci, trec aici fain frumos în dreapta și o să le iau pe rând. Îl calculez pe f de 0, îl calculez pe f derivat de 0. Și f de 0 cât o să-mi vină? Păi, îl am aici. 2 ori 0 la 5 plus 5 ori 0 la 4 minus 10 ori 0 la 3 plus 1. Care o să ne dea fix 1. Bun. Acum îl calculăm pe f derivat de 0. Ne uităm la a și vedem că o să avem 10 ori 0 la a doua pe lângă 0 la a doua plus 2 ori 0 minus 3. Care după ce facem calculul vedem fain frumos că o să ne dea 0. Și acum trecem înapoi aici.
Înlocuim, o să avem y minus 1 egal cu 0 ori x minus 0. 0 înmulțit cu orice element o să fie tot 0, deci y minus 1 egal cu 0, deci y-ul meu o să fie 1. Și neapărat aici pentru redactare să scrii că y egal cu 1, ecuația tangente la graficul funcției în x0 egal cu 0. Bun, hai să vedem ce știe să zică și 1C ăsta. Ne spune să arătăm că în ecuația asta este adevărată pentru oricare x aparține de la minus 3 la plus infinit. Acum, pauză, o secundă. Te rog din tot sufletul meu, tot timpul, dacă cumva vezi la bar sau în orice exercițiu o inecuație, să nu te pui să o rezolvi, să nu te pui să faci cu delta, să nu te pui să faci cu cine știe ce formule. Tot timpul se rezolvă cu tabelul de monotonie. Și atunci, primul lucru la tabelul de monotonie este derivata egală cu 0. Am egalat derivata cu 0 pentru că noi am calculat-o la a și știm cât este și vedem că avem o chestie înmulțită cu altă chestie egal cu 0. Păi și atunci, dacă două lucruri înmulțite, două elemente înmulțite dau 0, nu înseamnă că măcar unul din alea două elemente trebuie să fie 0? Păi, ba da, și la pe rând. 10x pătrat egal cu 0, atunci x-ul este 0, sau x pătrat plus 2x minus 3 egal cu 0. Și am făcut cu delta, după aceea cu x1, x2 și am văzut că o să ne dea 1 și minus 3. Bun. Am pus aici pe tabel, minus infinit plus infinit, dar de ce? Pentru că f-ul e definită pe r. Și de aceea am pus minus infinit plus infinit și evident că rădăcinile, că doar nu le-am calculat degeaba. Minus 3, 0 și 1. Bun. Acum, de unde știu eu ce semne punem aici? Păi, tot timpul, între rădăcini, adică între minus 3 și 1, o să fie semnul contrar lui a. Și vedem că a-ul la noi când am făcut delta cât a fost? 1. Pe atunci, între rădăcinile astea două o să fie minus, pentru că 1 este pozitiv. Minus, minus și în lateral o să fie plus, plus. Deci crește, scade, crește. Bun. Până să calculăm, să arătăm, trebuie neapărat să scrii chestia asta pentru redactare. Nu-i deloc grea, te uiți un pic peste ea. Pe mine mă ajută tot timpul să-mi trag așa o săgeată. Că prima oară vorbesc despre x, după despre f derivat de x și după de f de x, ca să nu te încurci. Bun. Și acum, noi pe ce interval trebuie să arătăm? Pe minus 3 plus infinit. Bun. Care e punctul de minim aici de la minus 3 la plus infinit? Păi, unde scade funcția? În f de 1, nu? Atunci f de 1 o să fie punctul de minim local. L-am calculat pe f de 1, vedem că o să fie minus 2. Deci minus 2 este punctul de minim local. Pe scurt, cea mai mică valoare. Și acum te întreb pe tine, cum e parchetul față de orice obiect din camera ta? Pe clar, mai jos. Și la fel și aici. Gândește la punctul de minim ca la parchet. Și atunci, f de 1, clar că este mai mic sau egal decât f de x. Sau f de x este mai mare sau egal decât f de 1. Cum vrei tu să-i zici. Eu am luat așa, f ca să coincidă cu semnul. Adică f de x mai mare sau egal decât minus 2. L-am înlocuit pe f de x, l-am trecut pe minus 2 în partea cealaltă cu semn schimbat și o să vedem că într-adevăr 2x la 5 plus 5x la 4 minus 10x la 3 plus 3 mai mare sau egal ca 0 o să fie adevărat. Bun, hai să vedem și integrala asta ce știe să zică, destul de ușoară. Ne spune să arătăm că integrala de la 0 la 2 din f de x minus 2 pe x plus 1 de x este 12. Păi, după ce înlocuim pe f de x cu cât este el, nu? Adică ăsta e f de x-ul, doar înlocuiesc, ne auzim. Și o să ne rămână doar integrala de la 0 la 2 din 6x de x. Acum, eu știu că orice cifră am în fața integralei o să iasă în față. O să am 6 integrale de la 0 la 2 din x de x. Și acum, cum calculăm integrala? Păi, o să vină, teoretic, aici x la puterea 1. Și integrala din x o să vină x la a doua pe 2. Punem un plus 1 la putere și după copiem la numitor. Bun. Simplificăm aici cu 2. O să ne rămână 3, adică 3x pătrat de la 0 la 2. Și acum cum înlocuim? Păi prima oară cu valoarea de sus minus valoarea de jos. Adică 3 ori 2 la a doua minus 3 ori 0 la a doua. Care o să fie 12 minus 0, care într-adevăr va fi 12. Bun, hai să păcălim și b-ul ăsta super lejer. Îmi spune să arătăm că integrala din f de x minus 6x de x este 2 ln de 2. Păi la fel, îl înlocuiesc pe f de x cu cât este el și vedem că de data asta ne auzim. O să se ducă 6x cu minus 6x. Și ce am făcut după? L-am scos pe 2 în față. Bun. Acum, când avem 2 integrale de la 0 la 1 supra 1 pe x plus 1 de x, ce trebuie să știm? Formula asta, adică u derivat de x supra u de x de x va fi ln de u de x. Noi putem pe 1 să-l scriem ca și x plus 1 derivat. Super simplu, pentru că o să fie cât? 1 plus 0, adică 1. Și atunci direct o să ne rezulte că o să fie 2 ln din x plus 1 de la 0 la 1. Și acum nimic mai simplu, înlocuim prima oară cu valoarea de sus minus valoarea de jos și o să avem 2 ln din 1 plus 1 minus 2 ln din 0 plus 1. Atenție că atunci când ai
o cifră aici, o pui și în stânga, o pui și în dreapta. Care o să ne vină 2 lână din 2 minus 2 lână din 1. Lână din 1 știm că este 0, adică o să ne rămână într-adevăr 2 lână din 2. Bun, hai să vedem și într-un final 2C-ul. Ne spune să-l aflăm pe A știind că relația asta este adevărată. Păi, nimic mai simplu. Am înlocuit, am văzut că 2 pe x plus 1 cu minus 2 pe x plus 1 o să se ducă și după aceea ce am făcut l-am scos doar pe 6 în față. Deci o să avem 6 integrală din ln pătrat de x ori x de x. Bun. Ăsta clar că o să luăm prin părți. Și aici e o regulă nescrisă, tot timpul când ai logaritm și trebuie să luăm prin părți la integral, o să fie sus, adică f de x-ul. Bun. F de x-ul nostru să fie ln de x, deci g derivatul de x să fie x. Aici, reminder că sus derivăm și jos integrăm. Bun. Ln pătrat de x derivatul să fie 2 ln de x ori ln de x derivat, adică ori 1 pe x și integrala din x este x pătrat pe 2. Bun, acum cum luăm? Păi, diagonala principală minus integrală din smiley face. Aici n-am făcut nimic decât am înlocuit prima oară cu a doua valoare minus, cu prima valoare minus a doua valoare și vedem, știm că ăsta, uite, este 0 de exemplu și aici se mai simplifică niște chestii, cum ar fi 2 cu 2 și x-ul cu x pătrat. Bun. Și atunci, ăsta, când avem integrala de la 1 la e din ln de x ori x de x, cum putem să-l facem? Păi, șoc, surpriză mare, tot prin părți. Și cum o să le luăm? Păi, la fel. Am zis când avem logaritm natural de x o să fie sus și cealaltă variabilă o să fie jos. Bun. Aici derivăm, o să avem 1 pe x, aici integrăm, o să avem x la a doua pe 2. Din nou facem diagonala principală minus integrală din smiley face și o să avem ăsta, o să ne dea fain frumos e pătrat pe 2 și aici doar am făcut calculul, adică ln de x ori x pătrat pe 2 de la 1 la e minus integrală din astea două înmulțite, unde vedem iară că se duc câte ceva. Bun, la fel, ăsta știm că este 0, uite ce fain se duc chestii. Și după numai înlocuim și o să avem că 6 pe lângă e pătrat minus 1 pe 4 este rezultatul. Simplificăm cu 2, aici să ne rămână 2, aici să ne rămână 3 și am adus fix în forma rezultatului pe care îl avem în funcție de a și de unde putem să vedem fain frumos că a-ul nostru este chiar 3.